Bine v-am găsit la știrea zilei. Reprezentanții PD se arată convinși că vor trece de pragul electoral după alegerile parlamentare din 2018. Mai mult, democrații sunt gata să facă alianțe cu oricare partid de dreapta care va ajunge în Parlament, a anunțat ieri președintele PD, Vladimir Plahotniuc. Totodată, democrații spun că nu vor lupta cu partidele de dreapta nici înainte și nici după alegerile parlamentare, pentru că aceste partide nu le sunt dușmani. Cu reacție la declarațiile PD a venit șeful statului. Vitalie Gamurare, purtătorul de cuvânt al Partidului Democrat, a declarat că referendumul este o inițiativă strict politică și electorală, ce îi convine Partidului Socialiștilor și președintelui. În acest sens, plebiscitul nici de cum nu va duce la soluționarea problemelor cu care se confruntă chișinăuienii, susține Gamurare. Această inițiativă este una nu doar a Partidului Socialiștilor din Republica Moldova, dar și al președintelui țării, domnul Igor Dodon. Inițiativă care nu are nimic cu doleanțele chișinăuienilor, inițiativă care nu are nimic cu problemele reale ale orașului Chișinău, inițiativă care este una strict politică, strict electorală și în contextul dat, Partidul Democrat declară că nu participă la acest referendum, nici într-o formă. Vreau să cred că aceasta este sincer, dar ceea ce a fost până acum mă pune să nu prea cred. Că altfel, de ce să votez în Consiliul Municipal, că acum să-i boicot? Spuneți-mi, vă rog. Dar au fost la limite, 25. 25. 26. 26, pardon, majoritatea, da? Deci din 51, 26 e majoritatea. Deci 26 au fost cu vot consilierul PD. Iată, de aceeași sunt niște semni din doială. Cât ține de boicotarea referendumului de către unele partide de la guvernare, dar și din opoziție, cetățenii consideră că prin astfel de gest formațiunile își recrutează electorat nou. Pe de altă parte, analistul politic Nicolae Chirtoacă susține că boicotarea este o formă de protest față de organizarea plebiscitului în municipiul Chișinău. Boicotarea este o cale de a nu fi de acord cu, să zicem așa, cu organizarea acestui plebiscit în municipiul Chișinău. Am auzit că mai multe partide, partidul făcut acum creat de domnul Șalaru, partidul Maia Sandu, partidul Năstas. Eu cred că prin asta vor să atragă publicul mai mult. Cred că asta este un specific de a atrage publicul. Nu cred că au o simpatie mare față de Chirtoacă. Nu mă interesează ce spun alții, ce spun alte partide, absolut de fel. Băiatul trebuie să rămână să execute termenul. Atunci când vine vorba de referendumul de la data de 19 noiembrie, respondenții noștri s-au divizat în două tabere. Dacă unii salută desfășurarea plebiscitului, alții consideră că Dorin Chirtoacă nu merită să fie demis din funcția de deal al capitalei. Și nu are nevoie de schimbare. Oamenii obosesc aflându-se mult timp la putere, dar să vedem pe cine schimbăm și în ce condiții și cât de democratic. Am să ies și am să votez împotrivă. Eu nu am argumentele pentru a-mi spune că el, într-adevăr, este un infractor. Nu le-am văzut, nu le-am auzit. Când am să le aud, atunci am să am altă părere. Eu socot că ar fi mai bine, mai scurt, să fie demis. Eu aș vrea să vină un om care să fie mai, care să-și bat capul mai scurt de iată, mai scurt de Chișinău. Și nu cred că este nevoie de un așa referendum. El a fost ales pe un termen și trebuie să fie până la urmă. Să-și îndeplinească termenul pentru care a fost ales. Anterior, reprezentanții PL, PAS, PLDM și PUN au anunțat că vor boicota plebiscitul privind demiterea primarului suspendat Dorin Chirtoacă. Despre acest subiect discutăm în continuare cu președinta PNL, doamna Vitalia Pavlicenko. Doamna Pavlicenko, bună seara! Bună seara! Și PNL a anunțat că nu va susține referendumul anti-Chirtoacă. De ce? Cum ați ajuns la această concluzie? Așa cum am explicat în mai multe emisiuni la care am participat și în mai multe declarații pe care le-am făcut, sigur că noi nu putem să ne pronunțăm dacă este vinovat Chirtoacă sau nu, având în vedere actualul context, că el este cercetat în mai multe dosare penale, dar pe de altă parte, oricare ar fi situația și pentru că nu avem încă o decizie,
a instanțelor de drept din Republica Moldova. Noi considerăm că acest referendum urmărește un scop politic și nu un scop adevărat de îmbunătățire a situației în municipiul Chișinău. Și fiind inițiat de socialiști, în mod evident, noi nu putem fi, ca partid de dreapta, ca partid unionist, ca partid românesc, alături de socialiștii care vor să-l demită pe Dorin Chirtoacă. Este regretabil că în Chișinău, mereu în acești ani s-a votat din punct de vedere geopolitic, pentru că s-a considerat întotdeauna și pe drept că a noastră capitală este un bastion, un bastion al românismului, un simbol al mișcării naționale pentru care s-au dat lupte înainte de anii 90, în anii 90. Și de aceea este bine că nu a fost în ultimii ani Chișinăul în mâna antiromânilor, antinaționalilor, în mâna prorușilor. De fapt, Chișinăul nu a fost niciodată pe mâna socialiștilor sau comuniștilor. A fost mereu a forțelor pro-europene sau... Au fost perioade când au fost oameni afiliați unor interese mai de stânga, drept că aceste perioade au fost mai scurte și un fel de interimate, dar este adevărat că este un bastion pentru care trebuie să luptăm. Și în acest sens consider că este bine că mai multe partide care se revendică drept europeniste au declarat că nu susțin acest referendum. Dacă ne gândim din punctul de vedere al interesului fiecărei formațiuni, este adevărat că se amestecă aici și niște scopuri mai egoiste, mai înguste, pentru că nimeni nu vrea să fie asociat cu socialiștii, din cei care se cheamă și se numesc europeniști sau unioniști, pe de o parte, iar pe de altă parte sunt și partide care au fost alături de Dodon și care acum vor să se desolidarizeze. Vorbesc de unele partide care își spun pro-europeniste și care au fost alături la proteste de Dodon, de Renato Osatăi, de alții, cum ar fi Petrenco, și în acest sens a rămas o pată pe fie că e vorba de platforma DA, fie că e vorba de PAS, și ei sunt foarte prudenți ca să nu le rămână această pată în preajma alegerilor parlamentare din 2018. Cât ne privește pe noi, Partidul Național Liberal, cunoașteți că noi am lansat mereu apeluri de coagulare și de consolidare a forțelor românești, unioniste, pe care noi le considerăm identice forțelor europeniste și am dorit și invers să fie, că dacă sunt forțe europeniste să fie și unioniste, și în acest sens, desigur, noi considerăm că este o fază și o oportunitate, că e tot răul spre bine, ca să vedem o polarizare în clasa politică și între forțele politice din Republica Moldova, lucru care este foarte important. Eu de mult vorbeam de o polarizare, ca să vedem cine este cu Europa și cine nu este cu Europa. Europa spunând, am în vedere implicit România, și spunând România, am în vedere implicit Europa. Și cine nu este cu Vestul, nici cu Europa, nici cu România, dar cine este cu Rusia? Până să trecem la geopolitică și la această situație la nivel care nu obligatoriu ține de în prezentul Republicii Moldova, ține pe ansamblu de Republica Moldova, PDM nu susține acest referendum, își va îndemna cetățenii efectiv să nu meargă. Ei nu numesc asta boicotare, dar aleg să nu meargă la acest referendum anti-Chirtoacă. De ce? În contextul în care se vorbea despre o prietenie între PDM și PSRM și că acest gest în adresa Partidului Liberal și în special decapitarea sau nu decapitarea, dar distrugerea prin intermediul primarului Dorin Chirtoacă a Partidului Liberal și a unei integrități, așa, a unei vizibilități mai pronunțate, este și mâna PDM-ului. Deci în prezent asistăm la ce? Sigur că aici sunt mai multe aspecte. Una e că nu e bine când un partid este asociat doar cu o persoană, cu un lider, și nu e asociat cu o echipă. În al doilea rând, așa cum spuneam, legat de interesele fiecărui partid, PDM-ul este un partid care este un partid sistem acum, un partid care e la guvernare, care decide jocurile politice, din păcate, pentru că dacă e vorba de o coaliție, ar trebui să fie o coaliție, dar vedeți că nu o avem deja.
Și Partidul Democrat este partidul care oscilează între o percepție care e, precum că el rămâne de stânga, mimează pro-europenismul, dar rămâne atașat intereselor sau temerilor care pot veni din cauza atacurilor rusești, mai ales având în vedere deciziile pe care le-au luat în plan diplomatic, în planul promovării în forurile internaționale a intereselor Republicii Moldova de a se elibera de forțele astea de ocupație sau, cum le mai spun, de menținerea păcii, care de fapt tot sunt de ocupație în viziunea noastră. Și în acest sens PDM-ul, care era orientat parcă spre stânga sau cel puțin foarte prudent, dar participa la guvernări de centru-dreapta, așa a fost și în 98, de exemplu, când am intrat eu în Parlament prima oară și a fost Alianța pentru Democrație și Reforme și chiar membrii de acolo, inclusiv cunoscutul Vladimir Solonar, care venea din Interfront, recunoștea că guvernarea este de centru-dreapta. Și având în vedere și cooperarea care a avut-o și cu PLE, și toate aceste temeri de a nu fi perceput ca aliat al lui Dodon, PDM-ul a spus că nu participă la referendum. Eu aș vrea să cred în sinceritatea acestui gest și acestei declarații. Ea într-un fel se seamănă parcă pe undeva cu declarația că o sprijină pe Maia Sandu în prezidențiale. Atunci acea mână întinsă a fost respinsă, catalogată drept nesinceră și drept măr otrăvit. Acum, iată, Mihai Ghimpa a avut puțin altă reacție, dar eu, când spuneam de polarizare, trebuie să avem în vedere că această polarizare vizează și Partidul Democrat. Pentru că odată și odată acest partid trebuie să decidă dacă este cu Europa, are un guvern pro-european, cu respectarea prevederilor din acordul de asociere. Păi, dar eu spun deschis asta, vor să introducă în Constituție acest lucru. E adevărat, dar vedeți că populația încă nu este total convinsă că nu există înțelegeri și jocuri cu socialiștii. Eu, de exemplu, sunt înclinat să cred unor presupuneri ale unor colegi care consideră că și prin acest referendum, despre care putem spune că este un fel de concesiune oferită lui Dodon, pentru că se consideră că PD-ul controlează justiția și ar fi putut să împiedice, cum a împiedicat anterior. Exact, nu mai fost decizii similare. Eșoate. Deci, în acest sens, s-ar putea să credem că Dodon este și socialiștii sunt atrași pe un teren perdant. Pentru că dacă nu trece referendumul, nu știu dacă Dodon și socialiștii, oricât s-ar mobiliza, câștigă în imagine și în puterea lor politică. Dacă referendumul va trece, socialiștii, de exemplu, vor considera ca obținut un succes și care au fost alături de ei. Dar aici este o problemă, va câștiga sau nu va câștiga. Și pentru ca să nu fie această percepție că PD-ul parcă ar juca la două capete și cu pro-europeniștii și cu Dodon, iată, au spus că nu participă. Nu știu dacă este o diferență între boicot și a nu participa. Pentru că există posibilitatea într-adevăr să participe și să face campanie electorală împotriva referendumului și pentru Chirtoacă și există această soluție pe care mulți o cred viabilă și posibil realizată, că nu se va întruni pragul necesar pentru ca să fie considerat referendumul ca valid. Și de aceea spun oamenilor să nu vină. Eu cred că Partidul Democrat până la urmă va lua o decizie și va avea comportament care să nu mai pună la îndoială că este pro-europenist. Iar dacă va fi așa, atunci el va fi obligat în continuare să respecte și să înfăptuiască reformele, dacă va mai fi ales în viitorul Parlament, așa cum de mult așteaptă occidentalii. Acum uitați-vă, prin prestația lui Pavel Filip în diferite foruri internaționale, parcă ar fi că se respectă interesele naționale de a fi o populație și un teritoriu liber, cu o populație care se poate vota liber. Haideți să recunoaștem că nici unioniștii nu sunt persecutați. Ați văzut că a făcut declarații că nu ne sunt partidele de dreapta dușmani. Deci, și este adevărat, pentru că pe timpul lui Filat, eu mi-amintesc când era prim-ministru, spunea că unioniștii sunt dușmanii, inamicii integrării europene, ceea ce nici de cum nu este adevărat. Din potrivă, chiar și Constantin Tănase spunea foarte clar, regretatul Constantin Tănase, că unioniștii sunt cei mai mari eurointegriști, pentru că ei într-adevăr vor să ne unim și imediat ajungem în spațiu de drept, în spațiu politic, în spațiul economic, social, UE și NATO.
Deci, în acest sens, eu cred că totuși o polarizare este necesară și solidarizarea în jurul referendumului în sensul de a nu-l sprijini este un prim pas spre o posibilă coagulare și consolidare a forțelor euro-unioniste pentru alegerile viitoare și eu cred că acest lucru ar trebui să se producă. Sunteți foarte optimistă dumneavoastră, doamna Pavlicencu, dar vorbind despre PAS și Platforma Demnitate și Adevăr, care deja este partid, am văzut mai multe reacții ale domnului Mihai Ghimpu în raport cu aceste partide, nu obligatoriu le susține, nu obligatoriu le-a lăudat. Am văzut că practic nici nu a susținut-o pe Maia Sandu atunci când concura cu Igor Dodon la alegerile prezidențiale. Deci, respectiv, acest răspuns din partea acestor două partide, care mereu erau văzute cumva cu ochi răi de către liderul PL, ce ar trebui să ne dea de înțeles? Eu cred că acest proces de apropiere a forțelor euro-unioniste în preajma alegerilor din 2018 este un proces greu. Pentru că există între aceste partide mai multe neînțelegeri, frustrări, tensiuni și poziții critice, negative. Da, mulți spun că Ghimpo nu a sprijinit-o pe Maia Sandu. Ca să vă spun, nici eu nu am făcut declarații în favoarea Maia Sandu. Nu înseamnă că l-am sprijinit pe Dodon. Oamenii noștri, de exemplu, au sprijinit, chiar la Soroca, de exemplu, au publicat apeluri în presa locală, le-am dat mână liberă la toți, este absolut clar. Dar rămân să spun, nu că aveam noi nevoie să ne invite Maia Sandu, dar era o oportunitate, și aici aduc o precizare, pentru că nu am înțeles nici ea, nici alții, a fost o oportunitate. Au fost o oportunitate alegerile prezidențiale pentru a coagula forțele antirusești, antidodon. Și acesta a fost un prim pas pentru o cooperare mai departe. Pentru că noi am avut un apel și un plan, am mai spus despre asta, în prezidențiale, care însemna un candidat comun la prezidențiale, un sprijin comun pentru partidele din România sau un partid din România, o coaliție pentru 2018 în parlamentare, dacă nu se va fi făcut și nu se va face unirea până atunci, și după aia crearea unui partid unic. Eu cred că raportându-ne la spațiul românesc, e vorba de Partid Național Liberal, nu cu mine în frunte, că e și timpul să mă retrag și eu, dar cu cineva mai tânăr și felul acesta să structurăm viața politică și spectrul politic în Republica Moldova pe potriva României cu partidele istorice, în special PNL-ul, care este și un PSD europenist pe care îl dorim aici să fie europenist pur. Și era un plan și eu cred că se va ajunge la asta. De aceea, noi avem acum, am antamat acum un dialog cu unele partide în ideea de a ne coagula eforturile pentru 2018. De ce? Pentru că nu e bine când va fi un candidat într-o circumscripție, având în vedere sistemul electoral mixt, un candidat de la Dodon, un candidat de la PDM, care e partidul la guvernare, are și pârghile administrative, cunoaștem, da? Și 10 candidați de la partidele românești, unioniste, europeniste. Și atunci cum luptăm? Cine câștigă? Mai ales că e din primul tur, nu? Că al doilea tur nu e. Este evident răspunsul. De ce eu cred că spre asta trebuie să mergem. Apropo, Mihai Ghimpa a spus într-o emisiune la o televiziune privată că până la urmă el ar putea să meargă și într-o coaliție cu Platforma DA și cu PAS pentru a demola actualul sistem oligarhic și la care a nu permite... și dumnealui a contribuit cu o cărămidă, este cel puțin, absolut pentru corect. Că a fost la guvernare. Eu în privința asta am o poziție foarte clară și am spus-o. Consider că ceea ce am făcut eu fiind deputat, chiar fiind eliminată din Alianța Moldova-Nasc, tocmai pentru că am respectat angajamentele electorale ale blocului Moldova Democrată înainte de alegeri, așa trebuie să facă Partidul Liberal. Partidul Liberal, și noi am mai discutat aici acest lucru, având în vedere specificul său național, cu valori naționale, cu un subliniat atașament față de valorile și integrarea europeană, trebuia de fiecare dată să vină cu inițiative și să le facă publice. Indiferent de faptul că place coaliției, nu place coaliției, dar să vină să facă acest lucru și să spună: noi am făcut această inițiativă legislativă. Voi, fraților, parteneri de coaliție, ce ați făcut? Pentru că, în caz contrar, faptul că a fost acolo este considerat ca și complice. Ați spus și dumneavoastră. Exact. Vedeți? Și așa îl percep și cetățenii.
E adevărat și de asta trebuia făcut acest lucru. Noi, de exemplu, când am fost în 2010 la o întâlnire, era interimar Ghimbu, președinte plus președinte al Parlamentului și al Partidului Liberal, cu un coleg de partid, am spus, haideți să consolidăm această dreaptă. Dumneata ai cum a trei funcții concomitent. Este o oportunitate ca să fii un centru coagulant. Și dacă acolo veneau PNL, veneau alte partide, poate că nu se destrămau sau se destrăma pe LDM-ul, venea, eu cred că putea să fie alte jocuri. Pentru că noi imediat, după ce am sprijinit partidele pro-europene în 2009, am încercat un dialog cu ele, însemnarea unor acorduri, ca să putem să spunem și noi ce idee avem pentru a le promova la într-o guvernare europeană, da? Și chiar doamna Can, Alexandra Can, care vine aici la dumneavoastră, e invitată des și are o prestație bună, spunea, eu am foarte multă experiență în administrarea municipală. Eu aș vrea din această experiență să-i dau lui Chirtoacă, să ne întâlnim, să discutăm. Din păcate am avut întâlniri, dar eșuate, nu s-a dorit acest lucru. Noi mai avem boala, și eu am simțit-o în partidele în care am fost, nu pot spune despre PNL că noi nu am fost la guvernare, dar partidul care este în Parlament, se pare acestui partid că va fi toată vremea în Parlament. Și este arogant, își tratează de sus celelalte partide care se plasează aproape. Și în momentul în care înțelege că se termină această eră și probabil nu va mai acționa în Parlament, deja este mai receptiv. E adevărat. Acum chiar ne gândim și cu referendumul legat de Chirtoacă. Putem să modelăm două atitudini. Dacă trece referendumul, să vedem cum se va purta Partidul Liberal pentru un dialog cu celelalte partide în vederea unei forțe unite pentru 2018. Dacă nu va trece referendumul și va fi pe cal alb, Chirtoacă, Ghimpu, în vedere Partidul Liberal, nu știu cum ce va fi cu procesele de judecată, adică cu dosarele, iarăși s-ar putea să fie o altă atitudine. Eu cei ce vreau să subliniez este că întotdeauna pentru noi cei care suntem unioniști români, pro-europeni, este important să nu permitem accesul strânge la putere, pentru că asta ne distruge pe toți. Asta am văzut-o. Iar pentru asta este obligația fiecărui partid și fiecărui grup de la conducerea partidului, dar și al liderilor din teritoriu, ca să influențeze decizia conducerilor partidelor, ca să aibă un asemenea comportament, ca să nu scadă și să nu reducă din speranța și încrederea cetățenilor. Aici am înțeles, doamna Pavlicencu, și un ultim aspect la acest subiect cu referendumul, până trecem la câteva neadevăruri prezentate de Igor Dodon. Bun. Partidul Unității Naționale, condus de Anatol Șalaru, fost membru al Partidului Liberal, declarat unionist, acest partid la fel susține inițiativa celorlalte partide care au zis că nu vor merge sau vor boicota. Ce ar trebui să dea de înțeles domnului Mihai Ghimbu acest lucru în contextul în care s-au despărțit urât, a fost retras din funcția de ministru al apărării domnul Șalaru și acum vine într-o ajutor sau într-o susținere a foștilor săi colegi din PL. Este adevărat și să vă spun sincer că au fost mai multe oportunități ca Partidul Liberal, când nu era încă dezintegrat, să sprijine unionismul, să sprijine scrisoarea noastră când nu ne registrau statutul unionist. Nu aș vrea să cred că unionismul este refugiul perdanțelor din Parlament, pentru că dacă ne uităm corect, și Ghimpu a devenit mai unionist după ce a văzut că deja leantul în coaliție slăbește, și Șalaru după ce a plecat de la Ghimpu. Eu cred că Șalaru nu putea, și Partidul Unității Naționale, recent recreat sau reformat după preluarea dreptei, nu cred că avea o altă șansă ca să fie alături de Dodon. Este periculos. Asta înseamnă să-ți pui cruce pe orice început de partid. Cât privește Ghimpu, sigur, Ghimpu poate să nu creadă în sinceritate aceste poziții, pentru că așa cum au spus mai mulți comentatori, oameni simpli aici în emisiune, în debutul emisiunii, mai multe partide care au această poziție, poate că o fac pentru a recâștiga electoratul, eventual și de la PL, eventual și din alte părți, pentru că, într-adevăr, oamenii sunt simpli, uitați-vă de rând, dar apreciază foarte corect viața politică și ei simt o restructurare a eșecherului politic.
așa o reîmpărțire a segmentelor care ar reveni unor forțe politice. Dar eu cred că acest gest al lui Șalaru, care pentru el e mai greu decât pentru noi, haideți să recunoaștem, chiar dacă avem și noi foarte multe supărări pe Partidul Liberal, când nu puteam să facem niciodată o acțiune unionistă, totul era blocat de Partidul Liberal. Când lui Șelin odată i-au dat sub turnul, sub arcul de triumf, i-au dat spațiu, iar noi am mers pe la izolatorul cel la 13 printr-o acțiune unionistă spre teatru de vară, mai multe avem la mijloc. Dar pentru Șalaru a fost mai greu. Dar eu cred că aceasta, dacă ar fi sincer, ar trebui să însemne într-adevăr o tentativă și un gând bun de coagulare. De ce nu s-ar regăsi la o masă a partidelor românești unioniste și Partidul Liberal Reformator și Partidul Liberal și Partidul Unității Naționale și Partidul Național Liberal și Antimafie și Partidul, da, am vedere lui Năstase, lui Costiuc, dar și Maia Sandu și Andrei Năstase, pentru că altfel cum va fi? Vom lupta între noi și va câștiga Dodon? Sunteți de acord, nu? Sunt de acord cu dumneavoastră, doamna Pavlicencu, dar vreau să trecem și la celălalt subiect, la personajul foarte discutat în ultima perioadă în Republica Moldova, președintele Igor Dodon, care deja are și prin oraș, prin toată Republica Moldova, inclusiv panouri publicitare despre realizări și obiective care deja au fost atinse, care deja vine cu mesaje populiste și se lansează în tot felul de dispute. În cazul nostru, în cazul ăsta cu fostul ministru al apărării, domnul Anatol Șalaru, dar au mai fost dispute și cu reprezentanții Partidului Democrat. Zic să urmărim împreună un subiect după care discutăm. Armata Națională a Republicii Moldova a pierdut 12 milioane de dolari din cauza lui Igor Dodon, afirmă ex-ministrul apărării Anatol Șalaru. Pe de altă parte, Dodon susține că armata a fost uitată timp de 9 ani, fapt ce a generat o situație negativă acum. Vedeți în cele ce urmează cum răspunde fostul șef de la apărare președintelui la propunerile cu care vine pentru armata ca să fie îmbunătățită. Șeful statului a menționat că Ministerul Apărării trebuie modificat complet, iar în fruntea Ministerului trebuie să fie un profesionist în domeniul militar. Dodon spune că va semna o inițiativă legislativă prezidențială în vederea revenirii la pachetul social pentru militari. Totodată, președintele susține că sunt și alte propuneri pe care le va prezenta în curând pentru a motiva militarii și a pune în valoare Armata Națională. Pachetul social despre care s-a vorbit astăzi. Eu vă promit că până la sfârșitul săptămânii următoare, două zile, eu semnez inițiativa legislativă de revenire la anestezile sociale care au fost. Eu sunt chiar convins că majoritatea din dumneavoastră rămâneți aici din simplu datorie și din simplu patriotism. Dar acest patriotism trebuie să fie motivat de statul, trebuie să vă dăm posibilitatea să aveți familie, aveți copii. Mai departe împreună vom face tot posibilul care este treabă. Eu sunt chiar convins că și majoritatea parlamentară și guvernul cu scârț, dar o să trebuie să accepte o inițiativă noastră. Pe de altă parte, ex-ministrul apărării Anatol Șalaru a calificat aceste declarații drept populism ieftin. Șalaru a subliniat că aceste pachete sunt necesare, dar insuficiente pentru a câștiga încrederea militarilor. Dodon face populism ieftin, propunând reintroducerea pachetului social. El este necesar, dar nu este suficient acest pachet. Fiindcă militarii au nevoie de salarii decente ca să-și poată executa cu demnitate meseria pe care o au. Ei își riscă viața și ei sunt non-stop în serviciu. Și de aceea lor trebuie să le se mărească salariul de cel puțin 2-3 ori ca să fie Armata Națională, funcția de ofițer, să fie atractivă pentru tineri, pentru ca militarii să se simtă împliniți, să aibă certitudinea că țara pe care ei o servesc, statul pentru care ei sunt gata să-și dea viața, îi apreciază sacrificiul pe care îl fac. Am revenit în platou. Doamna Pavlicencu, deci până să discutăm despre această dispută între Igor Dodon și ex-ministrul apărării, domnul Șalaru, în legătură cu armata, care este situația, cât de prost stăm la acest capitol și ce ar trebui să modificăm, vreau să vă întreb despre o declarație făcută ieri în cadrul briefingului al PD de către Vladimir Plahotniuc. Va colabora acest partid doar cu formațiunile de dreapta
De ce credeți că a făcut această declarație și unde ar putea duce o asemenea deschidere din partea partidului care se află în prezent la guvernare? Pentru că va colabora inclusiv cu partidele extraparlamentare și cu opoziția, care au spus categoric că Vladimir Plahotniuc și PDM nu se încadrează în planurile lor. Vreau să spun că în politică trebuie să știi să nu fii întotdeauna categoric. Pentru că dacă ești astăzi categoric și mâine trebuie să-ți încalci cuvintele pe care le-ai spus foarte categoric, nu dai prea bine în fața oamenilor. În acest sens vreau să vă spun că guvernările au fost de centru-dreapta, care au fost europeniste, nu vorbesc de guvernările de stânga. Așa cum spuneam, în 1998, Alianța pentru Democrație și Reforme și Partidul Democrat era atunci o parte, și a avut guvernare de dreapta mai departe. Haideți să ne amintim că din 2001, când a început coagularea forțelor anticomuniste, PNL-ul a fost primul partid care s-a dizolvat. Atunci, datorită acelui fapt, datorită Alianței Moldova Noastră, Blocului Moldova Democrată și Dumitru Diacov și Vladimir Filat, care era în Partidul Democrat, au redevenit deputați. După care Filat de acum s-a relansat cu partidul său. Deci tot a fost, inclusiv cu PNL, cu partidele care erau în jurul lui Snegru și partidului Snegru și așa mai departe. Deci până la urmă este vorba iarăși de o identificare, trebuie să-ți asumi o identitate pro-europeană sau ne-pro-europeană. Acum este clar că e un gest interesant și provocator. Această declarație, pentru cine provocator? Această declarație PD pentru el i-a vizat mai mult Plahotniuc, i-a vizat mai mult pe Sandu și pe Năstase, care spun că nu vor face în niciun caz o coaliție cu Partidul Democrat condus de Vladimir Plahotniuc. Dar eu mă întreb, dar dacă intră, de exemplu, eu nu știu încă cine intră, pentru că acest sistem electoral mixt este un mister. Și nu știm câți vor intra și dacă vor intra. Dar dacă modelăm că intră PAS, mai intră unele partide unioniste, intră Dodon și intră PD-ul. Și PAS nu vrea împreună cu platforma DAS să dialogueze cu PD-ul, dar nu vrea nici cu Dodon. Ce se va întâmpla? În acest sens, cred că aluzia că s-ar putea să fie un haos și un joc periculos, probabil că Plahotniuc a avut în vedere că s-ar putea să se redeclanșeze alegeri anticipate. Nu știu dacă e bine pentru stabilitatea noastră. Eu consider că alegeri anticipate trebuiau provocate înainte de legătură cu 4 aprilie 2005, atunci când a fost votat Voronin. Poate de atunci roata mergea altfel și nu era din 2005 iarăși până în 2009, noi stăm sub comuniști, pentru că a fost o stagnare. De ce eu cred că la provocarea asta trebuie să răspundă cu mult cap, pentru că europenii și americanii sunt politicieni pragmatici, state pragmatice. Și dacă o să vadă că nu e echip nici un fel de coaliție să face, o să poată să forțeze sau să preseze, nu să forțeze, unele partide care se revendică europeniste să discute între ele chiar dacă nu se plac și nu se iubesc. În acest sens, eu cred că aceste declarații că nu vom colabora cu acela, cu acela, s-ar fi valabile doar referitor la comuniști, la stânga, la proruși, pentru că dacă după aceea faci un pas care e contrar celui anunțat și declarat public, nu e prea bine. Cineva spunea că o soluție ar fi ca Vladimir Plahotniuc să renunțe la funcția de lider de partid, să renunțe la funcția de membru de partid și eventual poate s-ar schimba un pic conjunctura politică. Eu am mai spus și repet, Vladimir Plahotniuc probabil are ambiția de a demonstra că ceea ce se spune despre el nu este adevărat. Eu așa cred. Și de ce el insistă ca să penetreze în alte sfere ale puterii ca să demonstreze acest lucru. Nu știu dacă este o ambiție bună sau nu, dar eu cred că ea există. Și o putem judeca numai dacă îl vom vedea în acea funcție, dar eu nu știu dacă va ajunge. Asta este explicația mea de ce el așa procedează. Dar ca să spui că cineva trebuie să plece din fruntea unui partid, și eu aș putea să spun că nu-mi place Maia Sandu la PAS, nu-mi place Năstase la platforma, dar cuiva nu-i place Pavlicencu la PNL și cunosc că mai vorbesc despre asta. Asta au decis membrii partidului respectiv. Datoria unui politician este să poată dialoga pentru binele populației de pe pozițiile sale, netrădându-și poziția fundamental, radical, dar politica este arta compromisului și arta dialogului. Asta o spun zilnic aici cei care vin la noi și să vedem și la ce compromis vor ajunge într-o final. Partidele care vor accede în Parlament, dar Igor Dodon,
personajul omniprezent în ultima perioadă, de când a devenit președinte, foarte mult vorbește, face și anumite acțiuni, nu obligatoriu și respectă toate promisiunile electorale sau o bună parte dintre ele, dar aici sunt totuși opinii contradictorii, pentru că dânsul consideră că face tot posibilul ca să-și onoreze promisiunile, cetățenii, societatea sau o parte a societății consideră exact contrariu. Deci Armata Națională a Republicii Moldova a pierdut 12 milioane de dolari din cauza lui Igor Dodon, a declarat domnul Anatol Șalaru, ex-ministru la apărării. Deci, probabil a făcut-o în cunoștință de cauză. În viziunea dumneavoastră, de ce se lansează în asemenea acuzații la adresa președintelui Anatol Șalaru și despre starea armatei la noi în Republica Moldova, ce aveți de spus? Eu nu cred că Anatol Șalaru a fost cel mai bun ministru al apărării. De ce? Pentru că el nu are profesia nici de militar, știm din ce zonă vine, dar își face imagine cu aceste declarații. Eu sper că după aceasta nu mă veți refuza să mai vin la 10 TV. Nu vreau, să rămână impresia că 10 TV îl promovează pe Șalaru insistent, pentru că nu ar fi corect. Șalaru a devenit mai târziu unionist, declarat ca partid și cu cei ce spune acum. Dar imaginea ei și-a construit-o pe o detașare de coaliție prin declarațiile sale mai pro-NATO, care de fapt au fost ale Partidului Liberal de mai înainte, când spunea că suntem pentru un stat independent, membru al NATO și UE. Așa a spus în 2010, Partidul Liberal. Deci despre unionism atunci n-au spus. Partidul Național Liberal a fost întotdeauna pro-NATO și încă în 2008 sunt și fotografii unde spunem noi PNL vrem în NATO și UE. Acum, legat de Dodon. Dodon este, sunt prima care am spus că Dodon este un clown. Este o greșeală mare a populației noastre că l-a votat pe Dodon. De ce? Pentru că este dezamăgită de coalițiile pretins pro-europene după 2009, din care a făcut parte și domnul Șalaru și domnul Ghimpu și alții. Și eu cred în acest sens că o vină pe care pot să-și o spele Peleul și fragmentele plecate din Pele ar fi într-adevăr o coagulare cu partidele românești unioniste în Republica Moldova. Aceasta ar fi cea mai mare dovadă că noi ne opunem lui Dodon. Nu prin declarații ca să facem antipod Peleul Dodon, Punu Dodon, PNL-ul Dodon și așa mai departe. Cât privește pe Dodon, el a venit, dar el nu are o majoritate parlamentară. El acum totul ce face este subordonat scopului ca să ajungă o majoritate parlamentară socialistă sau o fracțiune socialistă fără de care să nu se formeze o majoritate parlamentară după 2018. Ăsta e scopul lui. Scopul nostru este ca noi să împiedicăm acest lucru al tuturor. Eu nu mai vorbesc de ce spune el contra unioniștilor, pentru că dacă am avea într-adevăr și mai fac un apel la procuratură să se sesizeze, pentru că există practica judiciară și există precedentele internaționale. Eu am câștigat la CEDO împotriva lui Dodon, lui Voronin, proces, acum se mai judică pe fond, am câștigat împotriva lui Lucinski. Cu Ghimpu am pierdut, dar dosarul e acceptat la CEDO, cred că voi câștiga. Acum, practic, numai cu Snecru din foștii președinți nu am dosare, pentru care, practic, le câștig. S-ar putea și cu Dodon să am un dosar. Dar de ce spun asta? Pentru că el nu are dreptul să excludă segmentul de 30% prin sondaj, dar cred că e mai mult, de unioniști din societate. Când el zice că pe unioniști îi va băga la pușcărie. Iată, numai pentru asta trebuie procuratura să se sesizeze și să vedem împreună ce acțiuni putem noi organiza împotriva lui Dodon ca să închidem gura. Dar eu cred că va veni momentul când poate, nu exclud, și aș dori să fac acest lucru, lucrul ăsta ar fi foarte bun să-l fac, să-l trăsnească și pe Dodon. Pentru că, de fapt, ați văzut cum face Placotul. Când te cooperează cu cineva și după asta vine și îi trăsnește. Credeți că acesta este planul sau totuși... Haideți să nu excludem nimic, pentru că în Republica Moldova sunt foarte multe surprize. Ați văzut chiar și surpriza asta că partidele de dreapta nu sunt dușmanul PD-ului. Când s-a mai văzut ca o guvernare care, precum era Lucinski, alții, când tocmai aveau grijă să formeze partide ca și cum de dreapta și de stânga, partide de stânga,
dar le prezenta ca și cum sunt de dreapta și le plasa pe dreapta. Eu de pildă consider că asemenea partide sunt și PAS și Platforma, da, iar ca un test, ca să arate că nu avem nimic cu Lucinsc, că nu sunt de partide de stângă plasate pe dreapta, sunt de partide pro-europeniste, dar respectăm și unioniști și chiar vrem unirea, nu ca Sandu, care a vorbit atât de rău împotriva unirii, inclusiv din 1918. Iată, a explicat ulterior că de fapt a fost înțeleasă greșit. Nu e adevărat, video spune foarte clar ce a avut în vedere doamna Sandu, ea nu se va spăla de aceste declarații niciodată. Păcat că i le-a sugerat, cine i le-a sugerat. Acum, iată un test privind coagularea forțelor pro-europeniste, unioniste, ar fi că ele nu provin și n-au sorginte lucenschist sau n-au sorginte mai nu știu de care, care tot e de stânga. Înțelegeți? Pentru că tu nu poți fi europenist și nu fii unionist. Dacă ești europenist și nu ești unionist, înseamnă că e ceva la mijloc, acolo cu europenismul tău. Și asta eu spuneam și PD-ului. Nu m-aș mira dacă la un moment dat și PD-ul s-ar gândi că pierde de electorat. Poate că un prim pas de a nu pierde electoratul este că nu sunt dușmani partidele de dreapta și eu cred că aici a inclus și partidele unioniste. De ce insist pe acest lucru? Dodon poate să nu acceadă prin Partidul Socialiștilor la putere printr-o politică unită și consolidată și solidară a partidelor europeniste-unioniste, iar atitudinea față de referendumul inițiat de Dodon împotriva lui Chirtoacă, oricât frustrări am avea fiecare din aceste partide care vorbesc că nu participă la referendum, sunt un prim pas spre a lua decizii și mai importante. Aceste declarații a domnului Șalaron la adresa președintelui Igor Dodon sunt o încercare de a-și aduna capital politic? Da. Sau totuși pe bune s-a întâmplat acest lucru și dumneavoastră trebuie să atragă atenție? Haideți, nu putem să spunem că Șalaru nu este sincer în ce își spune față de Dodon. Șalaru este totuși din partea dreaptă a eșicherului politic. Așa cum suntem și noi și cum rămâne același timp, chiar dacă este o concurență, cine e mai mare șef, cine se candidează la prezidențiale. Cunoaștem ce a fost și la Partidul Liberal legat de conflictul Ghimpu-Șalaru. Dar este totodată adevărat că și Șalaru, care l-a început cu... Pentru că el a unit, de fapt, un început de partid cu o intenție de partid. Vorbesc de dreapta și grupul său care voia să creeze partid. Este clar că vrea să câștige capital politic prin a fi antipodul lui Dodon. Nu știu dacă va reuși, pentru că el a spus de Maia Sandu că nu criticați partidul Maia Sandu și pe membrii partidului, pentru că e unicul partid cu care am cooperat și n-am înțeles acest lucru. După care acum, văzând ce a declarat Maia Sandu despre unire, a spus că va coopera cu ea în Parlamentul viitor, dacă va ajunge acolo. Că acolo nu știi cine va ajunge. E mai greu. De ce trebuie să ne unim? Acum, în altă ordine de idei, noi am participat vara la București, la un for al unioniștilor, unde am avut o masă rotundă, mai mult datorită faptului că am fost și noi pe linia Consiliului Mondial Român și eu mai sunt și președintele PNL și am mers cu echipa noastră și acolo s-a promis ca să avem o discuție la o masă rotundă a partidele unioniste românești. Văd că septembrie a trecut, nu a inițiat nimeni, chiar dacă Constantin Codreanu a solicitat chiar să și votăm ca să venim fiecare cu trei reprezentanți ai partidului. La aceste discuții n-au fost. Nu vreau să cred că a fost o mimare și un joc ieftin. Acum văd că se aude că mai vine Băsescu pe aici. Spuneam și de Băsescu, este o greșeală că a mers doar la PUN. Trebuia să vină că a fost președinte și să adune toate partidele unioniste, pentru că și el a preluat unionismul după Partidul Național Liberal din Republica Moldova. Și consider că dacă a devenit unionist pe ultima sută de metri în mandatul său de președinte, acum ar avea el datoria să adune toți unioniștii din Republica Moldova și chiar i-aș adresa o întrebare, pentru că am auzit că merge sâmbătă, duminica la Soroca sau la Iolven, i-aș adresa întrebarea cât e de moral ca să fii alături de Chirtoacă și de Ghimbu, apoi să pleci și să-i abandonezi, când Chirtoacă a fost și cumătrul fiicei sale Elena Băsescu. De aceea eu cred că sunt multe lucruri pe care trebuie să discutăm sincer, pentru că se întâmplă de multe ori că vin românii de peste Prut, care sunt frații noștri, și dezvin aici în loc să unească. În fine, vreau să discutăm despre un aspect destul de curios, o petiție lansată recent. Trăiască România reîntregită este titlul petiției online demarată în sensul unirii ambelor maluri ale Prutului într-o singură țară. Evident, inițiativa aparține prin vicepreședintelui Partidului Unității Naționale, doamna Ana Guțu, și a fost adresată către
atenție guvernul, Parlamentul și Președinția Republicii Moldova, cât și a instituțiilor similare din România. Petiția poate fi semnată pe site-ul www.petiția-online/semnează. Dumneavoastră, ce părere aveți despre o asemenea petiție și în ce măsură ar putea iarăși provoca discuții în societate, eventual contradicții, pentru că a fost trimisă inclusiv președinției, unde știm că este Igor Dodon și are opoziție. Ați menționat-o și dumneavoastră, nu foarte prietenoasă, la adresa unioniștilor. Dreapta, când a început să creeze partidul, a mai adresat o scrisoare în acest sens cuiva din România. Eu vreau să spun că noi, Consiliul Unirii, din 2012 și până prin 2015, am adresat scrisuri, respectiv, și am primit și răspuns de la administrația lui Băsescu, că s-a înregistrat, au primit scrisoarea. Am fost la Cotroceni și am discutat, era Iulian Chif acolo și a spus că are unire, păi mergem și noi vorbim de unire, dar vedeți că aveți acolo Găgăuzia, Bulgarii, Bălțu și așa mai departe. Bine, adică vreau să vă spun că am adresat scrisori președinției, partidelor politice din România, guvernului României. Am fost la Bruxelles, unde mi-a organizat o vizită fostul reprezentant al UE în Republica Moldova și am dus și acolo la Comisia Europeană scrisoarea Consiliului Unirii. Am adresat o scrisoare lui Timofte când era președinte, legat la fel de această tendință de a apropia malurile și de a se gândi la proclamarea Unirii. Am adresat de asemenea scrisori doamnei Angela Merkel, cancelarul Angela Merkel, care se declara atunci disponibilă să fie avocatul Republicii Moldova în conflictul transnistrian și pentru retragerea trupelor rusești, și i-am scris ieri și i-am înmânat o scrisoare și lui Putin printr-un protest, printr-o manifestare pe care am făcut-o de 28 iunie, mi se pare că în 2015 sau 2016, și iarăși i-am trimis și lui Putin că el și cu Angela Merkel au datoria, după ce a fost de fapt denunțat pactul Molotov-Ribbentrop, ca să contribuie să ne permită să ne reîntregim cele două state românești. Am făcut toate aceste scrisori. Înțeleg că răspunsuri în mare parte nu ați primit. În mare parte n-am primit. Sigur că și acesta este o acțiune de PR. Ea este necesară, este bună, sensibilizează, dar vreau să vă spun că atâta timp cât un partid care apare unionist vrea să-l disloce pe primul sau pe al doilea sau pe nu știu care și alții spun că bine, suntem și noi unioniști, chiar am fost primii, am luptat, voi ați tăcut. Asta nu va fi. Va fi atunci când ne vom așeza toți la masă, vom avea curajul să facem o singură forță politică unionistă și nu să ne dislocăm, pentru că, uite, vrem un câștig eventual în aceste parlamentare, după care putem să unim, să uităm și de mesajul unionist. Eu sunt convinsă că doar chiar și Ghimpuș, chiar și Șalariu era la Partidul Liberal atunci când au lansat sloganul Uniți pentru Unire, care stă și astăzi afișat pe sediul PLE. Noi în 2010, când am ieșit prima oară cu mesajul unionist, am spus, îi chemăm pe toți unioniștii sub standardul Unirii. Am făcut lansarea aici în piața asta, în scoarul Europei, aici în capul alei clasicilor. De ce? Până la urmă toți vorbim același lucru. Bine, noi l-am vorbit primii, alții vin acum, dar împreună doar putem să reușim. În caz contrar, ne spune și lumea de aici și ne spune și clasa politică din România, păi dacă nu sunteți uniți, cum vreți să reușiți? Un prim pas s-a făcut, totuși referendumul nu este susținut de toate partidele unioniste, nu este susținut de partidele pro-europene, nu este susținut de partide de centru-dreapta, cum ar fi. Și chiar de centru-stânga, pentru că cineva spune ieri la o emisiune, la o televiziune, că PD-ul este partid de dreapta. Nu, n-aș spune așa. PD-ul este un partid de centru-stânga cu tendință să devină centrist spre dreapta, prin guvernările sale. Exact. De Doamne să producă acest lucru și atunci să avem un PNL puternic, nu cu mine în frunte, cu altcineva, un PNL partid istoric care să reîntregească România și să contribuie la apropierea celor două maluri, un PSD aici sau un PD care e tot PSD social-democrat spre Europa orientat ferm, și atunci alternanța la putere ar fi între un PNL și un PSD și nu între Dodon și toți ceilalți care sunt dezbinați și câștigă socialiști. O să vedem acest lucru, doamna Pavlicencu. Avem suficient timp până la alegerile din 2018, dar avem un referendum până repede. Atunci. Da, trece repede și cu siguranță vom mai discuta despre aceste subiecte. Vom avea nu o ocazie, nu două și nici nu trei, dar foarte multe. Eu vă mulțumesc mult pentru prezență, pentru opiniile exprimate mult. Și vă mai aștept aici la noi. Da, mulțumesc.
Discuția noastră de astăzi a ajuns la final. Vă reamintesc că în platou am discutat cu doamna Vitalia Pavlicenco, președinta PNL. Rămâneți alături de 10 TV, urmează Ora Bucureștiului cu Alexandru Rotaru. Toate bune!